Salut, Monica! Ciao, Pera! Mulțumesc că ai acceptat invitația. Mulțumesc de invitație. După colegul nostru Justin, este a doua psihoterapeută care stă la interviul ăsta și mulțumesc că ai venit. Am să cadrez foarte repede, am să spun câteva cuvinte și după aia îți dau cuvântul. Că și eu sunt curios să aflu poate lucruri pe care încă nu le știu. Noi doi suntem colegi în formarea noastră psihoterapie transpersonală care se apropie de sfârșit cu pași repezi și mi s-a întâmplat mie un proces interesant. De vreo 2 ani de zile am devenit foarte mare fan al acestei meserii, psihoterapia, și am văzut ce poate să facă. În primul rând am văzut în viața mea, apoi a lui Justin, apoi a lui Oxana și apoi a oamenilor din jur. Apoi am început să văd la clienții mei și tot așa. Și am început să admir mult meseria asta și apoi m-am gândit, băi, care sunt psihoterapeuții din viața mea și din jurul meu pe care știu personal și care respectă meseria aia, care o fac bine, care o fac de mult timp, care se autoeducă permanent. Și tu ești pe radar. Și clar am zis, băi, uite, e un moment bun acum. Ce-mi doresc eu să facem este să informăm oamenii și să, nu știu, să lărgim puțin perspectiva asupra ce înseamnă meseria asta. Ce poate să facă pentru clienți, cine își dorește să devină psihoterapeut, cam la ce să se aștepte sau cum să privească lucrurile într-un mod care să-l ajute. Cam asta este discuția noastră de azi, o discuție la cafea despre psihoterapie. Vreau să te întreb, e ceva ce mi-a rămas pe creier. Ai spus că ești în procesul de 18 ani de zile, dacă am înțeles bine. De 18 ani de zile îmi practic meseria. Da, mi se pare wow. Adică Da. wow. Da, obișnuiesc să spun că psihoterapia și psihologia este a doua mea natură. Și cred cu tărie că trebuie să ai niște aptitudini foarte bine dezvoltate și foarte bine antrenate pe parcursul vieții profesionale ca să ajungi la un anumit nivel de maturitate. Psihoterapia a început pentru mine în perioada studenției. Am făcut facultatea în perioada 98-2002. Am fost una dintre generațiile alea de trecere la sistemul Bologna. Am început cu 5 ani și în timpul facultății ne-am trezit cu materia foarte îngrămădită în anul 3 și în anul 4 pentru că s-a redus la 4 ani. În perioada respectivă venea în Timișoara doamna Mitrofan, poate că ai avut ocazia să o cunoști, un foarte bun psihoterapeut specialist în sfera psihoterapiei. Avea atunci un grup de studenți la asociația, cred că era asociația, nu știu. Și veneau în Timișoara și existau la vremea respectivă 2 grupuri de formare în psihoterapie experiențială și am avut șansa, să zic așa, să încep acea formare în cadrul unui grup. A fost, știi cum, ca drogații, știi? Când am ajuns în grupul ăla și am văzut interacțiunea și am văzut la ce se poate ajunge de la o chestie aparent banală, un exercițiu banal, pur și simplu am zis, wow, eu chestia asta trebuie să o fac. Ăsta a fost, să zic așa, primul moment de clarificare oarecum a direcției pe care urmează eu să merg. Apoi, făcând facultatea la Tibiscus, am fost o generație de început la Tibiscus și fiind în acreditare facultatea, toți profesorii erau cadre didactice de la universitățile de stat din România. Marea majoritate erau profesori de la Babeș-Bolyai, de la Cluj, și că l-am avut și pe domnul Miclea, profesor. În cadrul facultății exista ceva foarte fain și nu știu dacă acum se mai întâmplă, o săptămână olandeză, așa se numea. Era un parteneriat între Universitatea Tibiscus și o fundație din Olanda care venea cu specialiști. Veneau specialiști în domeniul psihoterapiei, în domeniul psihologiei clinice în special. Și în acea săptămână, de dimineața până seara, ei țineau tot felul de seminarii și tot felul de activități cu noi. Deci se întrerupeau cursurile și noi asta făceam o săptămână, după ce ne alegeam din oferta lor 2 tipuri de formări, să zic așa.
Și acolo, iarăși, în fiecare an, trecând prin acest proces, mi-am dat seama că psihoterapia este iubirea mea. Și asta a fost calea pe care mi-a fost clar. Deci eu, când am ieșit din facultate, mie mi-era foarte clar ce vreau să fac. Acum, nu am mers mai departe cu doamna Mitrofan, s-a întâmplat ceva cu grupul, nu mai mi-aduc aminte exact ce la momentul respectiv, dar imediat după ce am terminat facultatea, fiindu-mi clar ce am de făcut, a trebuit să mă înscriu la o formare. Nu eram foarte convinsă de ce anume mi se potrivește, așa că am început să merg în mai multe grupuri, am început să caut, știi? Și ăsta este un lucru pe care îl recomand în general celor care doresc să urmeze o cale de genul. Mergeți și înscrieți-vă la module de dezvoltare personală și vedeți ce vi se potrivește, știi? Și mi-am dat seama că psihodrama era ce mi se potrivea mie. La momentul respectiv, fiind și mai tinerică, fiind și cu o, hai să zic așa, o patologie până la urmă, cu traume, cu tot felul de lucruri nerezolvate din viața mea, din copilăria mea, psihodrama și punerea în scenă a tragediilor, a experiențelor mele de viață a fost extrem de solicitantă. A fost nu știu, de multe ori stau să mă gândesc dacă aș mai trece prin procesul ăla acum, știi? Pentru că a fost foarte greu, mi-a fost foarte greu să fac formarea în psihoterapie, pentru că am fost foarte provocată. Am scos afară tot gunoiul, toată mizeria, toată suferința sufletului și poți să vezi fiecare dintre participanții la acel moment ce reacție are, ce impact emoțional, ce trăire emoțională puternică îți provoacă. Asta pe de o parte, și pe de altă parte, în ce măsură poți să identifici și alte pârghii prin care să ieși din zona respectivă, să-ți găsești oarecum salvarea. A fost un proces fantastic, greu, a durat 5 ani de zile. Noi am început prin a merge la psiholog, așa a început formarea în psihoterapie. Am mers, cred că, vreun an de zile la psihoterapie în fiecare săptămână. Ca și clienți. Ca și clienți, exact. Și după aceea formatorul a spus, ok, tu și tu sunteți ok, puteți intra în formare. Wow! Da, și proces de a fost o selecție. Dur. Da. Și mi-aduc aminte că eram un grup de vreo 13 persoane și în următorul an de formare am intrat 4. Deci doar 4. Nu știu care au fost criteriile, dar bănuiesc că a fost vorba foarte mult de disponibilitatea de a lucra cu tine și de a-ți rezolva problemele. Da, mi se pare un criteriu poate cel mai important. Da. Am observat că și noi în supervizarea noastră sau în formările noastre, în care și suntem colegi, tot timpul suntem întrebați cum mai ești tu, ce au mai scos clienții afară din tine. Poate atinge și subiectul ăsta puțin mai târziu. Dacă toți suntem la partea de istoric, aș vrea să știu, ok, psihodrama, am înțeles că a jucat un rol foarte important, te-a format puternic. Ce s-a întâmplat între psihodramă și transpersonală? Să știi că procesul ăsta de căutare nu s-a terminat odată cu formarea în psihoterapie. Deci după ce am terminat psihodrama, nu mi-a fost suficient, știi? Am continuat să caut. Deci am fost într-o continuă căutare. Al meu partener mă tot întreba, băi, dar nu mai termin odată, dar nu mai termin cu formările astea și acum avem aceeași discuție. Nu e păcat cu ideea că nu o să termine niciodată. Eu tot încerc să-l conving, dar el este un pic mai greu de convins. Vreau să se termine procesul, nu? Și că sunt studentul permanent. Da, a fost un proces continuu, am făcut și m-am dus și în alte tipuri de formări. Mi-am luat de acolo exact ce am simțit că am nevoie. Deci cumva după ce am terminat cu psihodrama, am început să caut și am avut capacitatea asta de a spune ok,
atât îmi este necesar, nu vreau mai mult, știi? Că tendința este să zici, bă, mă duc, fac, încep, investesc niște bani, cum să renunț acum, știi? Nu, am început să fac selecție, știi? Să spun, ok, asta este suficient, asta îmi place, asta nu îmi place, au fost grupuri și formări de unde am plecat, nu mi-a plăcut, nu m-am simțit ok în grupul respectiv. Deci am căutat, am făcut și parte de cognitiv-comportamentală, am făcut și de terapii de scurtă durată centrate pe soluții, am făcut și terapie de cuplu și familie, integrativă, da? Hipnoză. Deci m-am dus și am luat din fiecare cam ce am simțit. Acum, partea asta de transpersonală a venit ca un rezultat cumva cursiv, știi, lucrurile s-au întâmplat așa cursiv. Când am venit în transpersonală, mi-am dat seama că eu fac deja transpersonală de foarte mult timp, știi? Și nevoia a fost mai mult conștientă de a avea o formare care să îmi așeze cumva lucrurile în cap, știi? Adică să le pun în fiecare în lădița în care trebuie să fie, cumva. Aveam nevoie de o direcție, pentru că acum tu știi cum e cu alunecarea asta înspre spiritualitate și batem uneori câmpii în anumite direcții și eu sunt genul cerebral. Asta este natura mea, sunt cerebrală, însă atunci când am disponibilitate pot să mă duc și în alte sfere spirituale și aveam nevoie de ceva care să-mi creeze niște ancore puternice în realitate. Și atunci am simțit nevoia să fac transpersonală. Transpersonal a venit așa ca o necesitate, ca ceva cursiv după tot procesul de formare din viața mea și mi-a dat niște unelte fantastice. Super. Acum vin două mari direcții de discuție și le luăm pe rând, probabil. Una este etica profesională. Cum ai ajuns să iubești și să-ți placă rutina vieții de zi cu zi în care, asta să-mi spui tu că nu știu exact, dar mă gândesc că mergi la cabinet, ai un program, ai un orar, este pe timp, e toată povestea asta un pic, aș vrea să intrăm, admir asta din ce în ce mai mult și am să spun foarte scurt introducere de ce admir, pentru că în ultima vreme am întâlnit și printre profesorii noștri și eu sunt client acum cu unul dintre profesorii noștri ca și în psihoterapie, de când Oxana a rămas însărcinată și una dintre cele mai bune investiții pe care le-am putut face și mă întreba cineva de ce, dacă știi atâtea, de ce mai faci, de ce ești psihoterapeut, de ce faci psihoterapie? Din afară așa se vede. Da, exact. Și am zis, băi, dar Simona Halep de ce are nevoie de antrenor, nu? Sau orice alt sportiv sau trisme și sunt multe explicații profesionale de ce ni se cere, în meseria asta se cere să fii client cât de mult se poate și constant dacă se poate, nu? Și sunt beneficii uriașe. Și zicea cineva că și revine al om, nu? După ce și-a pierdut soția, s-a dus din nou ca și client în terapie, adică în meseria asta se cere permanent dualitatea asta între sunt client și sunt și terapeut. Dar dincolo de asta am întâlnit profesioniști și chiar vorbeam și cu Justin, dacă tot e prezent și el astăzi pe lângă noi, m-a impresionat foarte mult procesul lui. Și el mi-a explicat profesionalismul cu care lucra terapeutul lui și am început să caut și eu asta. Am început să-mi dau seama, băi, un psihoterapeut care știe ce face și face bine, e incredibil de potentă puterea asta unui terapeut profesionist. Și mi-am dat seama că cel puțin jumătate din profesionalism nu stă în tehnici sau chiar în nivelul de conștiință al profesorului, ci stă în lucrurile simple de zi cu zi din rutina pe care o facem. Asta am învățat recent. Și admir asta acum. Admir terapeuții care fac treaba profi. Și pe să-mi spui câteva cuvinte sau să ne spui. Cum îți faci tu treaba profi din punctul tău de vedere? Sau ce înseamnă? Ce ar însemna asta? Da, mie îmi place foarte mult noțiunea de asumare. O folosesc frecvent și cred că pentru clienții mei sunt obositoare uneori. Ideea asta de asumare eu o văd ca pe a-ți integra rolul la un nivel profund, da? Adică să-ți fie foarte clar ce ai tu de făcut și să urmezi linia aia
a vieții, cum zicem noi, linia argintie, știi? Să știi că nu întotdeauna știi ce ai de făcut. Chiar nu. Sunt situații, sunt cazuri în care sunt foarte întoarsă pe dos, sunt foarte bulversată, nu știu de unde să apuc lucrurile și cred că este foarte ok să mă poziționez așa față de mine. Adică să spun ok, hai să văd ce pot să fac mai departe, ce firicel am, capăt de fir, să zic așa, să-l agăț și să găsesc o direcție. În procesul terapeutic, părerea mea după toți anii ăștia de muncă este că contează foarte mult cine ești tu ca și om și niciodată nu cred că poți să fii un bun terapeut dacă tu nu ai o direcție în viața ta, adică nu ești un om care să își găsească un oarecare echilibru, știi? Să fie iubitor de viață, așa zic eu, da? Și responsabil pentru fiecare clipă a vieții lui. Dacă nu poți să faci lucrurile astea pentru tine, cu siguranță n-ai cum să le faci pentru ceilalți, oricât de bun profesionist ai fi. Pentru că, exact cum ziceai și tu, nu mai știu cine dădea procentele astea, dar era ceva de genul că 70% din procesul terapeutic este de fapt psihoterapeutul și felul lui de a fi și modul în care el se raportează la omul din fața lui. 20% este tehnica. Da, și 10% sunt alte unelte de care se folosește. Deci, contează foarte mult și de-aia zic că, cum am început, că psihoterapia este a doua mea natură, cred că aptitudinile mele sunt native, ca și psihoterapeut. Aptitudinile mele sunt native și de ce spun chestia asta? M-am născut un copil curios. M-am născut un copil în permanentă nevoie de a descoperi, de a face, de a evolua, știi? Povesteau părinții mei tot felul de năzbâtii pe care eu le făceam în dorința de a găsi explicații și de a descoperi răspunsurile pe care eu le căutam. Deci, cumva, asta este o nevoie esențială. Tot timpul să fii într-o descoperire de sine ca să poți să-l ajuți și pe celălalt să își acceseze propriul lui potențial. Apoi sunt abilitățile și capacitatea de a comunica. Da? Deci astea iarăși sunt aptitudini născute. Da? Ai aptitudini în comunicare sau nu ai. Ele sunt antrenate, e adevărat, pe parcursul vieții și eu am mai avut o chestie pe care eu am văzut-o ca pe o problemă în viața mea de copil, în copilărie, faptul că am umblat foarte mult. Părinții mei m-au plasat, știi? Du-te cu bunicii la stațiune, du-te cu mătușile la mare, du-te în tabere. Eu am fost în toate taberele școlare, în fiecare an mergeam și la mare și la munte și în excursii. Și, da, să știi că a contat foarte mult. De ce spun asta? Pentru că mi-am dezvoltat aceste abilități de comunicare, am învățat să mă descurc singură, pe de o parte, și pe de altă parte să comunic cu orice tipologie. Știi? Adică să pot să mă mulez pe fiecare tipologie. Și o să dau și un exemplu așa mai hazliu, eram la stațiune cu bunicii și ei făceau tot felul de băi și tratamente și eu pe acolo, pendulam pe lângă ei și întrebam pe asistentele, da, ce-i faci? Păi eu bag în vana aia, da, de ce? Păi uite că face tratament pentru oase, da, de ce îi trebuie tratat? Știi? Deci eram cu DC-ul după mine. Și după tratament, după ce luăm masa de prânz, ieșim la o plimbare prin parcul stațiunii și se pun bunicii pe o bancă, pe o altă bancă era un domn. Și mă duc la el și îl întreb, tu ce faci aici? Și el zice, păi am venit la tratament. Ce fel de tratament faci? Și el îmi zice, fac niște... și tu ai probleme cu oasele? Zice, dar de unde știi tu, știi? Deci eram genul ăsta de copil, știi, care aveam o oarecare ușurință în a comunica cu ceilalți, a mă integra, a găsi o cale de comunicare, știi?
Astea cumva sunt niște aptitudini necesare. Am o întrebare. Da, te rog. Ce părere ai, sau din perspectiva ta? Eu sunt copil cu traume, 7 din 10 pe scorul AC ăla. Da. Și îmi dau seama că și cu siguranță că și eu m-am născut cu niște aptitudini, dar îmi dau seama că foarte mulți copii cu traume aleg acest gen de meserii. Da. Acum, probabil că inconștient motorul este unul de nevoia vreau să mă înțeleg, să mă vindec. Sigur. Și apoi mă gândesc că la un moment dat trebuie să ne detașăm de motorul ăsta și să mergem în motorul bun sau sănătos sau corect al meseriei ăsteia. Eu cred că sunt acum în proces. Că îmi dau seama că, de exemplu, abilitățile mele de a fi foarte atent la energia și body language-ul și cuvintele și emoțiile oamenilor vine de când trebuia să fiu atent la mama și la tata. Acum, clar, aveam asta, să zic, hardware-ul ăsta era ca și talent la mine, cum zici tu, aptitudine. Da. Dar mi le-am antrenat foarte mult de la 7 ani, de la 9 ani, de la 10 ani. Puteam să zic, bă, ăsta e tensionat sau e supărat sau e... Da. Și apoi în viață am observat că oamenii, așa mi-am dezvoltat treaba asta, că îi ascultam și eram atent la ei și îl puteam să pun întrebarea în funcție de ce simte omul și oamenii iubeau pur și simplu să-mi vorbească, se deschideau. Deodată mă trezeam, acum mi se întâmplă chestii amuzante, că râde Doru Pelivan, prietenul meu, mergem la terasă, restaurant sau când mergeam și se puneau oameni, să cunoscut sau poate oameni care ne mai știau de la distanță, așa, se puneau jos și bă, să vezi, fiul mi-a început să-i cadă părul și trebuie să dau cu o cremă, cu așa, cred că la bunici, cu stresul, cu așa. Și se pun oameni și începe să, știi, îți pățești chestia asta. Da. Nimeni nimic. Am avut perioade în care am evitat orice contact cu prietenii, pentru că în momentul în care ajungeam în câmpul lor deja începeau: Moni, hai spune-mi cum să fac chestia aia, că am problema aia și problema aia. Da, e... interesant asta cu câmpul. Da, se creează o energie, știi? Acum că vorbim de transpersonală și de partea asta, să știi că se creează o energie și spațiul în care lucrezi are o anumită amprentă energetică. Și este foarte interesant cum clienții când vin identifică și zic: wow, mă simt foarte bine aici. De când am intrat, am început să mă simt într-un anumit fel, știi? Asta însemnând că ei deja iau contactul și este foarte important că sunt conștienți, știi? Interesant. Eu lucrez exclusiv pe Zoom din 2020. Bine, acum... Și te întreb asta, challenge-ul cum e? Știu că ești mare fan al cabinetului tău și îți iubești cabinetul și oamenii se simt bine acolo. Vreau să te întreb cum arăta o zi normală de lucru înainte de pandemie, la cabinet, și cum arată astăzi și după aia vedem unde duce. Măi, astăzi este combinată. Da, pentru că sunt unii clienți care îmi vin în cabinet, sunt unii clienți care au rămas pe Skype, pe Zoom, pe ce-o-fi. Însă perioada aia de 3 luni anul trecut de carantină, în care am lucrat doar pe internet, pe rețele, a fost groaznică pentru mine. Mi-a fost foarte greu. Deci eram atât de obosită și am tot încercat să-mi explic de ce. Pentru că nu simt omul. Știi? Se pierde foarte mult în procesul terapeutic la nivel de simțire. Dacă, de exemplu, am un client în cabinet și vine următorul client și așteaptă în sala de așteptare, eu îl simt pe ăla. Mi-am creat deja capacitatea asta de a-l simți. Deci eu, în momentul în care mă duc după el și îl chem în cabinet, eu deja am o abordare, pentru că deja l-am simțit. Știu că ceva se întâmplă cu el, știi? Chestia asta a dispărut. Nu am mai avut contact la ea. Și este foarte interesant cum oamenii se ascund foarte ușor în spatele monitorului. Știi? Sunt unii care doar atât îmi arată, știi? Deci au monitorul și tot îi rog, te rog, poziționează-te, mișcă, că nu te văd, că știi? Și tot în poziția aia ajung, pentru că le este mult mai ușor să se ascundă, știi? Și atunci se pierd chestii esențiale din procesul terapeutic. Știi ce, Vitor, că l-am întrebat cum face regresie hipnotică de la distanță. Și este o chestie foarte interesantă, ca să completez ce ai spus tu, că eram și eu curios, băi, asta e situația acum, ce ne facem? Cum merge formare? Ne facem formare. Pentru mine, surprinzător, chiar a fost o surpriză foarte plăcută că am putut să-mi lucrez bine procesele pe Zoom, fiind la formare, unde chiar foarte adică sunt interesat 100% acolo să particip și nu să scap cum ar veni. Da, și Vitor noi zicea suntem că oarecum antrenați. Corect. Și zicea Vitor că de la distanță, lipsind factorul ăsta
de prezență și proximitate, trebuie să ne conectăm mai profund într-un loc din noi și cei de partea cealaltă și se produce conexiunea. Dar asta se dezbate acum, că am vorbit și cu doamna Munteanu și ea spune la fel că nu-i place distanța, vrea să sperăm că lucrurile revin într-o zonă în care putem să ne întâlnim fără... Da, eu am încercat oarecum să-mi adaptez toată povestea asta și tocmai de aceea și prezint spațiul meu destul de public, pentru că am vrut ca oamenii să înțeleagă că respect niște reguli, că păstrez o distanță, mi-am poziționat fotoliul meu la 2 metri și aproape 3 metri de canapeaua pe care stă clientul, deci încerc să mă adaptez, știi? Uite, chiar aseară vorbeam cu cineva că toată povestea asta, inclusiv abordarea terapeutică, este foarte provocatoare, pentru că sunt cazuri în care nu mai găsesc de ce să mă agăț, știi? Uite, de exemplu, sunt oamenii care vin cu anxietăți și atacuri de panică și lucram pe a-i scoate din casă, a-i stimula să aibă contacte sociale, să facă anumite lucruri și acum ce să fac cu ei, știi? Corect. Deci e foarte dificil, trebuie să ne readaptăm, asta pe de o parte. Pe de altă parte am copii, adolescenți, puberi, care în perioada asta toți mi-au regresat, toți. Deci am ajuns cu ei la un anumit nivel și de când au început toate problemele astea, se duc toți, pentru că stau toată ziua în casă, pentru că am un copil care face sport, foarte mult sport și părinții sunt oarecum întrebători, totuși nu e prea mult sport și ok, da, poate că la nivel teoretic înainte ziceam, domnule, atâtea ore este prea mult sport, dar ținând cont că copilul ăsta stă în casă, că este izolat, că nu mai iese cu alți copii la joacă, că nu-și mai consumă energia în alte feluri, poate că nu mai este tocmai o abordare sănătoasă să îi interzicem să se miște, știi? Acum... Dacă ne adaptăm. Sunt un client nou și vin la tine, care sunt regulile pe care mi le spui, să-mi comunici niște reguli ale tale? Da. În primul rând este legat de seriozitate, adică eu sunt un om asumat, sunt prezentă, da? Am nevoie în procesul terapeutic să văd că măcar atât ești disponibil să oferi la început. Seriozitate, da? Adică să particip la ședințele de terapie așa cum le-am programat. Evident că nu sunt lipsită de flexibilitate, dar este important să te văd că vrei, da? Majoritatea clienților primesc după ședințe tot felul de, le zic eu, teme, da? Și alea iarăși țin foarte mult, pentru că ele păstrează un contact cu subiectul discutat și el este pus în săptămâna respectivă să caute niște soluții, să experimenteze și să vadă dacă îi se potrivește sau nu îi se potrivește ceva, deci țin foarte mult și la aspectul ăsta. Sunt chestii legate de aspectele financiare până la urmă. Ei știu că dacă vin în terapie trebuie să-și plătească ședințele și solicit o ședință în avans, plata unei ședințe în avans pentru situațiile în care poate, nu știu, n-are chef să vină și nu mă anunță, știi? Corect. Da. Îmi place asta. Da. Și ce mai vreau să întreb? Am observat că toți terapeuții buni țin mult la să se respecte programul, 50 de minute, 60 de minute pe ceas. Spune-mi din punctul de vedere de ce e important asta. Pentru că se creează oarecare structură, știi? Adică probabil că și tu o să vezi și poate chiar vezi că omul este setat. Zice, bă, e marți, astăzi mă duc la terapeut, da? El deja la nivel mental se pregătește pentru acest proces, știi? Exact. Înainte de a veni în cabinetul tău, el deja își face niște scenarii, deja se pregătește într-un anumit fel. Acum, tu, ca terapeut, este foarte important să stabilești dacă ai nevoie de scenariu cu care el a venit pregătit sau te duci să vezi de ce simte el nevoia să-ți prezinte scenariul ăla și ce se ascunde de fapt în spatele acelui scenariu, știi? Dar e foarte important că se creează această structură.
Și acum eu le zic, le explic clienților partea asta de acces la conștient, subconștient și inconștient, da? Și le zic, domnule, dacă procesul tău este conștient și psihoterapia asta încearcă să scoată în evidență, că este vorba de conștiență de sine și este un proces conștient. Da? Nu ne ducem, știi că sunt ăia care vin și zic, faci hipnoză, mă faci să fac ca găina sau, știi? Nu! Și hipnoza este o tehnică terapeutică, dar presupune aducerea în conștient a informației, adică pe mine nu mă ajută ca tu să faci ce zic eu în procesul ăla, ci este important pentru mine ca tu să fii conștient de ce scoți în evidență, da? Și le spun, când procesul este conștient, te întreabă cineva, vii marți la ora 7 la o cafea și tu zici, nu pot la ora 7, că la ora 7 mă duc la psiholog, că am ședință la terapie. Când procesul este inconștient, zici, sigur că da, n-am nimic de făcut marți la ora 7. Știi? Da, și ți-aduci aminte la 7 și 5 minute, eu trebuia să fiu la psihoterapeut acum, știi? Ce-mi dau și eu seama este că, într-adevăr, procesul sau rezultatele se întâmplă înainte și după ședința propriu-zisă, ca la sală cumva, nu? Că tragi la el, după aceea te duci acasă, dormi și lucrurile se întâmplă atunci. Da. Foarte multe și este foarte important să comunici cu clientul pe feedback, știi? Adică din când în când să-l mai întrebi, ok, cum ți-a fost ședința anterioară, ce s-a întâmplat cu tine după ce am discutat subiectul respectiv. Pentru că, uite, îți mai spun un lucru, de foarte multe ori, după anumite întâlniri, îmi fac procese de conștiință și zic, de capul meu, de ce am spus eu chestia aia? Nu trebuia să abordez acum subiectul ăla. Dacă acum se întâmplă, știi, scenarita, anxietatea, așa, și săptămâna următoare vine clientul și îl întreb că vreau să am contact cu ce s-a întâmplat cu el și zice, mi-ai spus chestia aia, pentru mine a fost revelatoare. A avut un impact emoțional fantastic în mine, am înțeles, zice, toată săptămâna abia am așteptat să vin la tine să-ți spun la ce concluzie am ajuns. Deci ceea ce eu inițial am identificat ca fiind prea repede, ineficient sau, știi, de nedorit în momentul ăla, pentru client a fost un trigger care i-a declanșat un proces. Păi m-am liniștit, cred că am trecut direct la un alt nivel de competență, să spun așa, în momentul în care am auzit următoarea afirmație, cred că Vitor a zis-o, Rodriguez, o zis așa, tu nu vei pune niciodată un client într-o situație pe care nu o poate duce și nu poate gestiona și nici clientul niciodată nu te va pune pe tine într-o situație mai dificilă decât poți tu gestiona ca și terapeut și de atunci am observat de fiecare dată adevărul acestei afirmații. Cumva e ceva în energie, în relația asta. Da. Să știi că am discutat subiectul ăsta cu mulți ani în urmă cu un preot. Am un preot prieten și îi spuneam, nu știu ce se întâmplă, că uite, am probleme cu descoperirea laturii mele spirituale, cu religia, îs revoltată, aia, știi? Și el era foarte calm așa, deși era cu vreo 10 ani mai tânăr ca mine, știi? Și zice, stai liniștită că și mie mi se întâmplă, vin enoriași și îmi povestesc despre problemele lor care sunt foarte asemănătoare cu problemele mele din momentul ăla. Și zic, zic, uite, eu am probleme cu religia și îmi vin toți cu tot felul de deliruri religioase, cu tot felul de, știi? Și asta este. Deci cumva există o atracție și trebuie să rămâi foarte prezent, știi? Adică să zici, ok, ce se întâmplă? Că am, să zicem, 15 clienți și din 15 clienți 7 vin cu probleme de relație de cuplu. Înseamnă că ceva trebuie să văd și la mine, să mă întorc un pic la relația mea de cuplu, să văd ce nu e regulă acolo, știi? De asta procesul nostru nu se va termina niciodată, mi-e foarte clar și trebuie să iubim procesul. Că e clar că dacă noi suntem unealta, dacă terapeutul este unealta, e clar că șlefuirea acestei unelte este o muncă permanentă. Vreau să întreb acum, mi-a venit ceva interesant în minte. Aș vrea să-mi zici, dacă e posibil și așa cum poți, mă gândesc că există cazuri care ți-au oferit satisfacție mare și cazuri care te-au provocat foarte tare și ți-au zis, să-mi bag picioare, nu cred că am soluțiile sau ce fac aici. Îmi zici foarte pe scurt, ți-aduce aminte așa, unul din ăsta, unul din ăsta. Unul greu și unul fain de tot. Zici, asta e meseria, asta e ce iubesc.
Da, cred că cele mai faine cazuri sunt cele în care îl vezi pe om entuziasmat de descoperirea de sine, știi? Nu pot să numesc unul, pentru că am avut foarte mulți clienți în anii ăștia și nu e suficient. Da. Descoperirea asta de sine este fantastică și îl vezi că omul pleacă din terapie cu o dorință, cu iubire de viață, cu o dorință de a se dezvolta, de a fi el, foarte mulți dintre tinerii care au trecut prin cabinetul meu au început psihologia, s-au dus spre psihologie ca să-și continue procesul, știi? Și asta mi se pare fantastic până la urmă, că nu trebuie să fii neapărat psihoterapeut, psiholog dar faptul că ai contact cu psihologia, cu informația, că te duci în zona asta de a asimila, de a te documenta, e fantastic, îți aduce foarte multe răspunsuri. Iar cazuri dificile, acum tu știi că am povestit despre cel mai dificil caz pe care l-am experimentat și a fost vorba de suicidul unui client. Încă nu mi-am revenit după povestea asta, sincer. E greu de digerat, știi? Adică cumva, știi, se creează o alianță între tine și clientul tău, știi? Și oricât ar fi de dificilă colaborarea, tot te gândești că, poate totuși există, știi, acea legătură suficientă și necesară ca el să pună mâna pe telefon să zică: Moni, uite, mă gândesc la asta și am intenția asta. Acum, în procesul ăsta terapeutic cu un client care este depresiv și care chiar știi că are ideație suicidară sau nu ți-o prezintă, da? Că sunt mulți care zic: nu, eu nu mă gândesc, da, sunt depresiv, dar nu mă gândesc să mă sinucid, știi? Acolo trebuie să pat, știi? Și se creează un fel de contract, da? Ok, uite, te rog frumos, când îți vin aceste gânduri, când simți că nu mai ai de ce să te agăți, te rog frumos, caută-mă, da, sunt foarte disponibile și asta face parte din procesul nostru, știi? Disponibilitatea, pentru că nu se încheie cu ora aia procesul terapeutic și disponibilitatea ta față de client, știi? Foarte mulți oameni zic: pe ce faci tu acolo? Stai pe fotoliu, l-asculți pe ăla când bate câmpii și iei banii și salut, s-a terminat, știi? Da, foarte multă lume nu știe că eu la ora 2 noaptea răspund la mesaje pentru că clientul îmi spune despre drama lui din momentul ăla, despre ideația lui suicidară sau, știi, weekendurile sau poate, uite, de exemplu, acum 2 ani, mă rog, că 2 ani deja de când am fost în Maroc, eu în Maroc, în timp ce călătoream, răspundeam unor clienți care aveau anumite dificultăți, știi? Deci, face parte din procesul tău de asumare ca și psihoterapeut. Deci da, ăsta este cel mai dificil caz și oarecum, cum am și spus în formarea noastră, te aștepți ca și psihoterapeut, este sănătos să îți creezi această abordare și această raportare, să fii conștient că în procesul ăsta, pe o perioadă lungă de ani de zile, inevitabil s-ar putea întâmpla. Da. Cred că, apreciez foarte mult că nu ești pregătit pentru el oricum. Să ne spui despre asta, dar cred că completează foarte bine tabloul la ce înseamnă cu adevărat să fii psihoterapeut până la urmă, nu? Să fii dedicat aceste meserii. Super. Ce te-aș mai întreba despre dragostea noastră asta recentă, transpersonală, nu? Că ai spus câte ceva. Da. Nu știu, ce îți place cel mai mult sau care dintre module sau... Îmi place foarte tare. Îmi place foarte tare pentru că nu vreau să zic mai ceva, clar suntem foarte subiectivi acum, că noi iubim asta și asta iubim, cum ai spus tu, că toate sutile la anumite nivele și așa, dar noi suntem foarte subiectivi și clar că iubim asta, dar nu, nici nu ne ferim, adică noi suntem dragostea de transpersonală crește la noi. Este naturală în tot procesul ăsta. Am argumente de ce, normal că sunt subiectivă în tot ce spun până la urmă, dar argumentele sunt legate de faptul că
fiecare abordare este specifică unui formator, știi? Asta îmi place foarte mult, adică facem hipnoză cu Vitor, facem integrativă sau mai știu eu ce, directivă cu Stefano, facem pneuma cu Juan. Maite, da, deci sunt mai mulți formatori, sunt mai multe abordări, sunt mai multe forme prin care ți se prezintă informația și ești stimulat să înveți anumite lucruri. Asta îmi place foarte mult, pentru că în general formările în psihoterapie presupun 1-2 formatori, știi? Care și atunci vin cu o perspectivă lor. Exact, și te duci cu ei ani de zile și ai doar opinia și opțiunea respectivă. Ori aici este destul de vastă abordarea și te duci în mai multe zone cu mai mulți formatori și asta e fain. Și ce am mai observat cu transpersonala, pentru mine iubirea este, sau spiritul sunt sinonime și este materia primă în care e format universul și cu care și noi ar trebui să învățăm să lucrăm. Cum vezi tu sau cum integrezi tu povestea asta? Că iubirea este un cuvânt, cred că foarte greșit înțeles în momentul ăsta de către oameni și că provoacă suferință doar greșită în perspectiva asupra ce înseamnă iubirea. Da. Poți să-mi spui cum vezi tu asta și cum crezi cu asta? Eu nu cred că noi știm ce înseamnă iubirea. Deci eu la concluzia asta am ajuns. Eu nu cred. Este ca și ideea de fericire, știi? Fiecare își găsește fericirea în felul lui și pentru fiecare înseamnă altceva. Iubirea asta eu o văd ca o energie. E viziunea mea. O împărtășesc în felul ăsta. O văd ca pe o energie care zic eu că este infinită. Avem acces la ea oricând, oriunde, în orice context al vieții. Curge prin noi și în jurul nostru. Se blochează doar atunci când noi avem blocaje. Asta iarăși este ce cred eu. Și cred că suntem într-o procesul sau parcursul vieții noastre este de fapt o călătorie în căutarea iubirii. Foarte asemănătoare și cu viziunea mea și pentru mine lucrurile sunt mult mai simple când pot să spun oamenilor că iubirea asta transpersonală cu care noi lucrăm ca materie primă este ca și forța din Star Wars, The Force. Că dacă uităm un film acolo, limbajul folosit și deci este ceva ce curge peste tot, este o conștientă, este în serviciul și spre binele nostru, da? De aia și vorba că cineva acolo sus te iubește, probabil este energia asta, dar mai mult omul poate să-și dezvolte niște abilități în care să folosească conștient energia asta ca să miște lucruri. Cumva, în tot întreg sensul acestui Vezi, și când ești îndrăgostit, care este percepția ta despre viață. Nu există probleme. Se activează. Totul este super. Deci ai acea disponibilitate de a trăi viața. Și mai era o chestie, o zicea Iure, nu știu dacă tu ai fost la modulul respectiv, era despre viață și moarte. Și toată activitatea s-a întâmplat în jurul subiectului. Și zicea, nu ne este frică de moarte, treziți-vă, făcea Iure, știi? Treziți-vă, nu ne este frică de moarte, nu ne este frică de viață, ne este frică să trăim. De-aia fugim de viață, pentru că viața vine cu tot felul de reguli sociale, de trebuie să fiu într-un anumit fel, trebuie să să bifez, nu? Suntem în familii, nu? Trebuie să te căsătorești, trebuie să ai copii, trebuie să faci aia, să avem cu ce ne mândri, nu? Stimulăm ce? Stimulăm ego-ul, știi? Exact. Și atunci iubirea pe unde e? Că iubirea este altceva, o altă energie. Corect. Mai am o chestie înainte să ne ocupăm de final. Aș întreba ce ai recomanda unui client să caute când își caută terapeut și o terapie? Sau cum la ce se aștepte, hai să zicem așa? Că cred că foarte mulți potențial clienți sau oameni care se gândesc să vină în terapie sau unii care chiar sunt, nu cred că știu exact ce înseamnă meseria asta și la ce pot să obțină dacă fac terapie. Da, păi e foarte important să fie conștient de ce simte atunci când se duce la prima ședință de terapie. Da? Eu le spun clienților mei când vin prima dată,
De foarte multe ori, uite, chiar dacă tu acum nu dorești să te programezi, mai gândește-te sau mă suni dacă simți că totuși vrei să colaborăm sau vine clientul și zice nu, eu am venit cu recomandare la dumneavoastră, eu vreau, mie îmi place de dumneavoastră, mă simt bine, nu, du-te tu acasă, mai stai un pic cu tine și vezi dacă dorința asta continuă și persistă și simți tu că rezonezi cu mine. Adică cumva încă de la prima ședință încerc să-i fac conștienți de această nevoie de a rezona cu omul din fața ta și în ce fel rezonezi cu el, da? Deci ăsta este un lucru pe care îl spun și cred că fiecare trebuie să fie un pic atent, da? Sunt oameni care vin și zic, păi eu n-am nevoie de o persoană cu care să rezonez. Eu am nevoie de o persoană cu care să fiu pe aceeași linie la nivel intelectual, mental. Și atunci te pui tu, ok, unde sunt eu în procesul ăsta? Sunt eu disponibilă? Nu sunt eu disponibilă să fac chestia asta? Și atunci spun, ok, hai să ne mai întâlnim o dată să vedem dacă găsim o cale comună de colaborare sau nu. Deci sunt tot felul de oameni și oameni. Clienți. Da, refuz clienți. Ok, super. Da. Cred că e important să putem să facem și asta. E mai dificil cu cei care insistă, știi, și nu, dar eu totuși vreau la dumneavoastră și cu ei e mai dificil că, nu, cum să-i spui, dom'le, dar eu nu vreau, nu simt eu. că pot eu să lucrez corect. voi, știi? Super. Unde, dacă vrea cineva să fie, să încerce să fie clientul tău, nu? Da. Unde te găsește? Ce date de contact ne spui? Bine, clar, ești timișoreancă, nu, suntem vecini pe aproape pe aici, prin Unirii. Da, păi cabinetul meu este pe Tache Ionescu, la numărul 17. Asta este adresa, însă nu primesc acolo oamenii să se programeze, ci am un număr de telefon, am o pagină de Facebook a cabinetului, am un site al meu, Monica Turic, da, în care găsesc tot felul de informații despre mine și despre ce fac eu. O să punem datele astea sub acest video, ca oamenii, dacă simt nevoia să-ți scrie prima oară și apoi să se califice dacă își doresc să lucreze cu tine. Super! Mulțumesc, chiar a fost puțin diferit decât am așteptat, dar foarte plăcut, adică a fost flow. Asta e tot timpul semnul bun pentru mine și chiar simt că am simțit un pic încă o dată, dacă mi s-a reamintit ce înseamnă natura acestei meserii. După felul în care mă simt, apropo, că aici să fim atenți la cum ne simțim. Mersi pentru tot. Și eu mulțumesc pentru invitație. Continuăm călătoria asta și mulțumim celor care au avut răbdare să ne asculte astăzi. Super. Și eu mulțumesc. Mersi, Monica.